Trebuie vorbit în relație și de sex. Dar și la noi au existat și săptămâni. Din cauza că ne-am îndepărtat de din cauza fumatului ne-am îndepărtat și automat și sexul, cumva. E pe capul meu! Subțire, subțire de tot, ce vreți? Remul grei, războiul se apropie. Eu am învățat foarte mult de la bărbatul care era mai mare ca mine, foarte mult și pe plan sexual. Că au fost anumite lucruri că nu le-am făcut în viața mea și că le-am oricum am încercat, știi? Victor. Eu nu m-am atins niciodată. Mie vine să plâng. Și mi se pare că majoritatea bărbaților au plăcere când fac sex cu femeia lor, să vadă femeia că se strânge, că se mângâie, că se așa. Tu nu te-ai masturbat niciodată? Nu. E greșit. Asta greșit. Mi-e ce și el, că ești nebun. E greșit. Ești nebun? Dar nu e vorba că dacă ești în cuplu și vezi, Doamne, nu. Și bărbați o fac. E ceva care simțim. Ești prost. Tu nu știi care e punctul tău sensibil. Tu, uite, eu nu știam că eu mă știi la cot. La te-o dracu de nebună. Că trebuie să le încerci. De exemplu, și în momentul ăla mi-e place să mă ating singură. Că-mi place. Timpul am învățat foarte mult și trebuie să ai și un partener cu care să deschizi, să crești. Nu lasă-mă. Pe bună, și el începe. Deci mi-e rușine, știu dacă nu mi-e rușine. Pentru că îmi doresc asta. Nu, trebuie. Nu sex oral e foarte important. Puteți greu, Mati. Te sunt senzații care se par absurde, dacă le încerci în anumite situații, te simte foarte tare. Și, nu știu, mi s-a întâmplat și în lift să o fac. Asta-i crăboaică din aia plină de igre! Bugie! Ce tare! Da, a fost o chestie de moment. Și la locul de muncă, eu lucram la un bar și a venit la mine la bar și am făcut-o și acolo. S-a spart. Nice. Da, a fost sex. Pentru că e ceva de moment, știi, de dorința aia să o faci. Și dragostea e cu tot altceva să faci. De aia zic că de multe ori pe mulți îmi întreb care e diferența și nu știu să-mi de... Respectuos vă rog să-mi aprobați să-i trag 20.000 de pumni în cap.